Salutare viețile mele, eu sunt Corvin și astăzi, în episodul de astăzi, o să jucăm Granny 1 Mobile pe modul extrem. Da, pe modul extrem. Ultimul mod și se spune că este cel mai greu. Și după, în episodul următor, o să jucăm pe modul extrem, dar Nightmare, adică, da. Bun. Deci, nu uitați de un like și un subscribe și haideți să începem pe modul extrem. Ok. O să fie top de greu. Dar noi încercăm. Sper că nu s-a auzit în partea aia la... Dacă s-a auzit acolo, sunt mort. Ok. Hai că suntem buni. Momentan chat. Ok, nu ne trebuie. Mergem rapid. Ok. N-avem mult. Ok, a venit. Ok, chat. Tocmai de acum încolo începe rage-urile. Să dăm cu rage. Să ne enervăm. Ok, mama vine super repede. Ok, m-am blocat. Efectiv m-am blocat. Dar este în regulă, chat. Ok, deci nu se pune cu mine. Cu rezele tubului. Telefon. Ok. Facem rapid, rapid pe Granny vine. Numărul 2. Ca rapid. Haide. Wow, ho, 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 ho,
But the king is here. The king is here, chat. Mamă, nebunii și aia! Wow! Ce urât faci, mamă! Prește, bă, asta! Prește tot! Wow! Wow, wow, wow! Stați 2 secundele. Nu putem trece. Ok, super hardcore. Că avem și gratis. Ok. Wow, wow, insane, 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 insane. Efectiv insane, chat. Ok, dă-te, Granny, dă-te, viața mea! Nu stă să așteptăm după tine. Bă, ce se întâmplă, chat? Prea la limită totul. Totul este la limită. O să scăpăm pe ușă, pe ușă, pe ușă, pe ușă. Aoleu, unde e codul ăla? În casă, pâine. Vine asta, nu știu unde vine. Ce-am făcut, chat? Emoții! De unde vii? De unde vine asta? Chat? Iubesile mele? Nu te băga, n-ai voie să te bagi. Nu e de tine. Granny nu le are. Ba să mor. Wow! Ce? Strubelnița aia m-a nebunit de cap, de creier. Ce o avea, bă? În sfârșit. Pomele, unde ani? Nu mai văd arma. Unde e arma? Wow. Simpli. Ok. Ok, viețile mele, suntem bine, suntem bine. Ok, cartea. Aici scuție. Închide ușa.
chat, ok. Dacă deschid ușa sunt mort. Bă? Bă, da! Bă? Chiar da! Am buguit-o pe Granny. Wow! Insane. Efectiv insane. Ok, simt că vine. Ok. Trebuie arma. Rapid. Nu mai vii. Mai voi să mai vii. Dă-te. Dă-te. Ma, bă, bug-ul! Bug-ul ăsta e insane! Insane acest bug. Dă-te, bă! Ilie Năstașe! Dă-te, o leacă, așa! Că mă joacă rezele aici. Rezele pe mobile. Ilie, vii tu repede acum. De unde vii? Ok. Oh, efectiv ok. Ok, Granny. Ok, vrei să pleci cu arma mea. Wow! Oh! Oh, shit! Ok, Granny! Ok. Viețile mele sunt bine. Am dat un misclick. Wow! Wow! Oh, wow! Efectiv, wow! Am dat un misclick la gameplay. Bun. Perfecto. Ok, l-am pus pe dulap. Ok. Ok, hai Granny, let's go. Let's go, Granny. Ok, vine în 3, 2, 1, bum. Wow! Wow! Granny, ce cu tine viața mea? Ce întâmplă acolo dacă ai dorit să ne spui?
Sau n-ai dori? Insane play-ul. Hai să nu te bat cu asta. N-ai voie să te bat cu asta. Păi bă, use! Mamă, insane! Insane play-ul! Wow, chat! Suntem bine, suntem bine. Și unde e? Aici e. Dropează. Ok, dropează. Ok, cutia a dus-o până în partea aceea. Ok. Numărul 2. Să nu uităm că avem numărul 2. Ok, suntem top. O să scăpăm pe ușă, deci aceea nu ne trebuie. Ok. Este insane play-ul și jocul. Efectiv, vorbesc ce trebuie. Ok, o să fie mai insane aici. Dar încercăm. Lui Benițu. Ok. N-ar trebui să mă prindă dacă nu-i deschid ușa. Ok, o să mergem puțin sus. Ca să plece. Chat, viețile mele, cum să mai vă zic, sunt rete pe Granny Mobile, nimeni nu mă bate la Granny Mobile, deci, da. Vine înapoi. Insane. Ok, sunt belnița aici, deci, da. Capac motor. Nu ne trebuie. Așteptăm până pleacă, că nu știm unde este. Nu știm unde poate fi. Ok, va trece. S-a oprit. S-a oprit. Da, vine. Și nu mă vede! Oh my gosh! Nici nu trebuie să mă vadă, chat. Nu trebuie să mă vadă. Luăm și carnea asta la mișto. Ok. Stai liniștită, baba mea, stai liniștită. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Wow, wow, wow. Ce aproape, șat! Wow! Ce aproape era. Mor. Wow! Ce jumpscare! Au ochii acolo. Ok, ok, ok. Ok, șat, e bine. Bă, nu cred! Wow, ok. Hai, mă, pleacă. Campează. Double trap? Oare double trap? What? Unde m-a prins? Granny? Granny? Mi-a buguit jocul! Nu cred! Wow! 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 What the fuck, mă, boy, mă, Granny, mă, what? What the fuck? Wow, wow, wow! Mi-a buguit jocul! Wow! Te sau de la capăt, shot! Bă, ce eram stat de aproape! Wow, mi-a buguit jocul! No way! No fucking way! Bă, da! Revenim? Revenim! Ok, am revenit! Wow, mi-a buguit o capcană tot jocul și a trebuit să iau de la capăt. Wow! Fucking insane! Wow, fucking insane! Fucking insane! Gameplay-ul. Wow, jocul este insane. Shut, da. Continuăm. Ah! Ah, da. Where are you, fast to me? Nu m-a văzut. Ok. Sunt mega nervos. Sunt mega nervos, mega nervos, mega nervos. Ok, știu ranul. Ok, nu știu ranul. Ok. Ok, Granny. Wow! Insane, bro! What? Insane. Da, e tare jocul. Te buguiește, strică tot play-ul. Chiar e foarte tare. Trebuie să, da, să jucăm. Ok. E Granny. Vrei să ne duelăm? Ok, Granny, ne duelăm. M-a văzut, ok.
Dar nici un stres. Ne vede, dar nici un stres. Nici... Puh! Reluăm. Ne vede, dar nici un stres nu avem. Că n-avem. Mă, picăm o dată cum trebuie. Ok. Avem multe iteme. Ok, Granny. Mi-ai stricat ranul. Ok. Mi-ai stricat ranul. Ai pus capcană, spui tu. Ok. Dacă tu zici așa... Dacă se întoarce asta. Da, vine înapoi. Presupun. Wow! Ok, trebuie să ne concentrăm. Wow, avem două iteme acolo. Insane, bro. What? Insane. Două iteme în dulap. Insane. Și atât două iteme în dulap. Insane. Avem o chestie neimportantă. What? Bro, insane. Fucking insane. No way. Dar nici chiar nu avem. Că da, uitați că nu avem. Găsesc locul. Wow! Ok. Doi. Mi-a pus capan. S-a anulat. Wow! Cred că n-a auzit. Ok, acum mă întreb cum să o chem. Cum să o aduc aici sus, fără să mă ia. Ok. E greu. Dacă o chem și cad în partea asta, el n-a rezolvat nimic pentru că o să mă omoare. Dar mă gândesc cum să procesez. Ok, știu. Nu. Cum a văzut? What the f... What? Cum a văzut? Wow, ok. Ok, nici l-ai intrat în grădină, ok, na.
încolo, bă! Wow! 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 Bă, da-o încolo, bă! Ok. Ok, Granny, ok. Mai avem item. Hm? Da, e fucking pierdut. N-am cum să ies. Niciodată nu ies de aici. Wow. E numărul 2. O să stăm ceva pe ranul acesta. Oh, nu! Nu, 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 nu și nu! No! No, bro! What? Wow! Da, bravo, mă. Vine foarte repede. Că Green o să scape la un moment dat. Nu o să stea la infinit. Da. Da! Efectiv ce-am zis. Am zis că o să scape, fix atunci a scăpat. Wow! Chiar wow! Nu știu dacă am verificat. Wow! Ce gameplay! Insane! Ok, ok, ok. Wow! Wow!
Dacă eu s-a gălăzi acolo, tu de ce vii? De ce vii? De ce vii pe usă când trebuie să stai acolo unde fac gălăzie de 1000 de ori? What? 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 Ok, e over. E over. E over, Anu. Na. Nu, e over și atât. E gata. Nu e nici ram bun. Ok. Of, e over. Parcă aud că... virgulă când mă duc eu aici, varsă aia cheia și vine Green și mă omor. Da, bravo, mă, da, bravo, dar bravo, felicitări. Felicitări. Felicitări, Granny. Te felicit. Ok, nu stai... Ok, am înțeles. Ok. What? What? Ce se întâmplă? Sunt blestemat. Wow. Wow, nu se despawnează de pe mine! Bă, chat. Să mor eu, fac premieră cu Granny. Wow! Aoleu, bă, wow! Ce mi-ai făcut, developer? Ce mi-ai dat? Ce mi-ai făcut? Wow! Ok. Extrem este cel mai greu. A, da, viețile mele, dacă vreți să ne jucăm ceva, orice alte jocuri mai doriți voi, îmi scrieți în comentarii și eu pun un sondaj. Să vedem câți dintre voi vrea să jucăm jocul acela. Dar să-mi scrieți în comentarii. Că jocul ăsta mă distruge. Stai că aud că n-a plecat. Parcă vezi că e în garaj aici, unde am eu treabă. Parcă vezi. Ok, este insane. Măcar nu pune multe capcane. Ah. Wow! Wow!
Ok. Oh, rotița. Chiar avem nevoie. Poate vezi că îmi despawnează Granny baba asta itemul când nebunesc. Bă, dacă îmi despawnează itemul ăsta, nebunesc. Efectiv nebunesc. Ok. Ok. Deci dacă baba păianjen îmi despawnează și itemul acesta și mă omoară și asta, eu nebunesc. Pe unde o fi? Vine, trece. Sau? Wow, mai era mișto și asta. Acum nu mor. Asta n-aude și iată. Nu aude asta. Hai, mai treci odată. Hai, mă, repede, că mă nebuniți de cap, bă, bune, mă nebuniți. Mergi tu repede, dar puteai să mergi încet? Nu puteai. Dă-i mai repede, o femeie, babu, că-i fi. Aude și asta. Nu mai dați urât. Unde e acum? Vine. S-a oprit. Wow!
wow, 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 wow. Foarte frumoasă, e foarte frumoasă, baba mea. Ok, du-te acolo, du-te. Dar nu te întorci. Du-te, dar nu te întoarce. Mamă! Mamă! Ia o să teleportează! Mamă! Ok. Facem cu rândul. Când pe o parte, când pe alta. Nimic. Lubenițu. Mă vezi, mă. Mă vezi tu. Poate mi-l mănâncă. Tot în partea aceea, ok. Vine din partea asta. Wow. Tot în dreapta te-ai dus? Ok, vin apoi. Dar nu mai mă vede acum. Ia-ți-o, crezi. Ok, va veni înapoi aici. Dacă Granny umblă. Doamne, iartă-mă, mai mă duc, că n-ai unde să te mai te... Wow, n-ai unde să te mai duci, că pune capcană peste capcană, peste capcană, peste capcană. Ea pune capcană, peste capcană, peste capcană, peste capcană. Zici că are AI în ea. Are... numai de nimic iată. Că n-am ce mai zic. Job, mai avem o zi în afară de asta, dacă pierdem ambele zi, suntem efectiv. Suntem efectiv duși. Nu spune că mă ier. Bun, îmi place cum gândești. Îmi place cum gândești. Ok, îmi place. Dacă o să pierd efectiv la limită din nou, efectiv în nebunit.
Wow, nu avem acel run. Run. Speram că vine green. Da-l, bă, încolo de șocan, că nu mai mă duc după el. Da-l încolo, că deja e prea rău. Baba mea, parcă era în grădină, Uliu, ce m-am speriat, Uliu. Parcă era în grădină, nu? Sau mă înșel eu? Wow! Parcă era în grădină. Dar nu. Ok. Pui capcane. Zici că suntem la X-Lader în episod. Punem capcane, 1.000.000 de capcane punem noi, că da, că avem buget. Da. Mai oprește-te. Eu nu mă las până nu scap pe ranul ăsta. Poate să fie episodul și de 2 ore, că stau aici până scap. Dacă mor pe ranul ăsta, se închide episodul. Dar dă un bă, asta, zici că mă știe, mă. Zici că mă aud? Ok. Ești insane. What? Ok. Dar Sine era în grădină. Dacă ea nu era. Știi? O bag aici. Ok, era un bug în care puteam să vedem itemul. Ok. Dar nu mai știu cum. Cred că s-a reparat acel bug. Sau? Opa? Da, presupun că da. Ok, nu mai. Ok, mai bine lăsăm așa. Do you want to play hide and seek? Wow!
Ok, m-a văzut și nu mai am item să arunc. Wow, am trolat. Am trolat. Am trolat. Ok. Do you want to play hide and seek? Ok. Bun. Nu mai e bun. Ok. Ok, ok, ok. Ne-a pus capcană fix pe scară la ușă. Deci, este efectiv insane acest loc. Where are you? Where are you? Bă, dar dacă cad acolo e over, frate. N-am variante, n-am variante. Efectiv, nu am variante, chat. Mai punem una. Sigur. Wow. Wow. Wow! Wow, dar nu trebuie. Nu trebuia, Granny, chiar nu trebuia. Ce frumos am scăpat. Ca un rege. La Granny. Ok. Unde este cheia armă? Cred că în portbagaj. Wow. Ok. Ok. I see you. Ok, a pus o capcană. O să urce, cred. Sau nu? Wow, s-a dus jos. Efectiv s-a dus jos. Da.
Nașpa. Ok, ok, ok. Do you want to play hide and seek? Wow. Ok. Wow, la limită! La limită! Wow, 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 wow. Ok, ok. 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 Cheia de la mașină, unde avem weapon key, adică cheia de la armă. Și suntem bine. Bine, bine, bine. Ok, a pus capcană. O să urce. Va trebui să urce. Nu? Da, da, da. Wow, dar unde este? Stă cam mult. Bun. Efectiv bun. Ok. Ok. Ok, ok, ok. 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 Ok, ok. Viețile mele, care sunteți. Ok.
suntem bine. Ok. Mamă, dar câte capcane pune? Pune capcane de nu le văd. Să de... Ok. Nașpa. Where are you? What? Cum a văzut de acolo? Wow! Va trece pe acolo. Bun. Mai așteptăm un pic. Că mă vede aparent. Bun. Doamne, da fail! Sileniți armă! Doamne, am dat fail! Am dat fail, am dat fail! What? Am dat fail! Da, nașpa. Unde este cheia armă? Cheia de la armă. Nu pot... Elevii nu o pot găsi, nu există. Ce se întâmplă? Ok, mamă, intens, intens, intens. Mm.
cred, nu cred, nu cred, bă! What? What? Ultima zi, n-am șanse, bă, eram așa de aproape. Ok, ok. M-am pierdut în galaxie. Mamă, și aproape eram șat. Wow, dar mă și vezi în ultima zi, acum frumoasă asta, mi se pare cool. Nu mai văzut până acum și mă vezi acum, da, mi se pare foarte tare. Bă, de ce nu am lăsat o vază, bă? Doamne, sunt foarte aiure. Sunt foarte aiure. Ok, râzi. Nu știu cum mă vezi. Dacă mă vedea iar era... Wow. Mamă, dacă îmi dă... Nu mai trebuie multe iteme. Sunt curios ce îmi dă aici. Cred că îmi dă cheia armă. Da. Cheia armă. Ok. Mai trebuie doar cheia albastră și pe lochiul și e gata jocul. Deci să mă uit după capcane. Se pare wow. Hai Granny odată, hai. Că nu mai sta la povești. E dați-mi roșu. Roșu cardeiu. Roșu. E bine că face gălăgie, dar Granny nu vrea să se arate. Aparent. Dar pe bune, cred că mai bine mă duc mai întâi cu ea aici. Mă duc rapid. Ok, nimic. Ok. Da, suntem la limită să scăpăm. Dacă ne dă padlock-ul aici, suntem gata. Wow. Mi se pare wow.
Wow, nu ne-a dat ce trebuie. Nu cred! Nu pot să cred. Nu pot să cred. Ce văd cu ochii. Trebuie să mergem la Păian din ăla. Bă, două! Acum. Două, Doamne, iartă-mă. Wow! Mi-a făcut-o. Ok. Da, Granny. Da, Granny. Bă! Nu cred, what? Mă, ce? Ok. Ok, Granny, ok. Sunt cooked. Sunt cooked. Mă duc repede. Mamă, dar mamă! Acum m-am gândit. Dacă am murit aici la baba asta, efectiv înnebunesc. Efectiv înnebunesc. Wow, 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 wow. Mamă, cum ar fi? Nu, nebunesc, fac urât. Nu mă risc, stau până vine. Ok, vine. Vine din stânga. Da. Oh, mamă, ce greu e. Gam, da, mamă, nu mai am nici cuvinte. În limba română. Hai, du-te în dreapta, what? Ok. Avem cheia, chat. Chat! Viețile mele, avem cheia. Suntem scăpați, dar... acum să ajungem cu ea. Ok. Suntem bine. Ok.
Ok. Suntem aproape, foarte aproape suntem. Ok, chat, viețile mele efectiv au scăpat pe modul extrem. Episod de o oră 22. Wow! Bun, viețile mele, bun. Am scăpat pe Granny 1 Mobile. Eu mereu zic mobile pentru că este pe mobile, înseamnă pe telefon. Așa, deci. Efectiv am scăpat pe extrem, pe Granny 1 Mobile. În episodul următor, este ultimul episod cu Granny, dar dacă văd că vă place, o să mai continuăm. Mâine o să jucăm, hai că mâine, în episodul următor care se postează mâine, o să jucăm pe extrem, dar pe Nightmare. O să fie nebunie, chat. Eu am fost Corvin, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un subscribe și eu v-am pupat. Pa, pa!